Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Acesta se numește Garden of Banban. Și da, astăzi vom încerca să terminăm jocul. Povestea e destul de simplă. Tu ai venit la grădiniță să-ți cauți copilul. Stați. Și am văzut că putem să schimbăm și limba. Alo? Da, lăsăm pe English momentan. Bun. M-am mai jucat acest joc, dar nu în întregime. Acum trebuie aici. Ce-i asta? Ne trebuie două baterii, una e aici și una aici. Și dacă mai vedeți episoade cu jocuri de genul Dotona. Bun. Și dacă mai vedeți episoade cu jocuri de genul, ca și poate Poppy Playtime Chapter 1. Dacă îl ai greu, da pe celălalt. Du-te acolo. Du-te, mă! Se mai închide ușa asta. Avem am uitat că de caribie. Bun, deci deci asta și-o pierdut ouăle și trebuie să îi dăm să mănânce cele 6 ouă. Bun. Hai să găsim. Aici, ceva pe aici. Na, uitați. Oare ne mai dă un ou? Oi, așa e. Da. Și ce vă doream să spun? Și dacă mai vedeți episoade cu jocuri de genul, hai să strângem la acest episod peste 10 like-uri. Bagă. Watch.
Am pus mâna pe ăsta. Da, te asigur. Încă e aici. Cred că trebuie să eu și... Dar poate stați puțin. Dacă nu dispare, ha? Bun. Ce-i mai aici? Dona! Du-te încolo. Ah. O, mergem cu banca. M-am uitat puțin și la datelor. Pic pe aici. Un pic. Și o să vină aia să ne urmărească. Și știu că ne trebuie Dotona aici. Oh. Ăsta e roșu, ăsta. Mamă, ce... Du-te, Dotona, mă, de aici. Du-te. Alb. Așa. Ăsta-i verde. Sau ce era? Da, verde. Ăsta... roz. Ăsta... așa. Ăsta... așa. Nu? Așa. Bă! Mi le schimbă pe toate. Înainte, poate gătește Dotona. Mamă! Bă! Du-te, Dotona, acolo. Du-te, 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 du-te. Du-te, du-te. Dă-i! Fugi! Na! S de la scapă. Bun. Bine că nu mă jucai pe Roblox. Du-te acolo, că ești înceată. Oh.
Hai. Piele de găină. Hai. Știu, mă, că shift-ul e pentru a te spatint. Nu credeam că o să-mi iasă din a doua. Nu, avem aici. Mai e foarte un fiecare atât. Aici. Avem un buton așa acolo. Oare unde o fi chica atât? Aici o să vină ceva, dar atât nu vă spun ce o să vină. Nu mă lasă. Bun. Se poate că asta doar atât facem. Ia. Luăm scaunul cu... Luăm și scaunul cu noi. Nu merge. Pic sau nu? Mai bine să... Nu mă mai las. Dau și cu autoclică, nu mă mai lasă să mă joc cu Dorona. Zat? Nu mă lasă să Bun. No way. Alo? Și dacă nu mă credeți că... Dacă nu mă Și cam acesta a fost episodul de azi. Sperate că v-a plăcut și noi ne auzim data viitoare.